Vă salut, bine ați venit pe canalul meu. Am promis în tutorialul anterior că voi veni cu un tutorial în care mă voi referi la cultura căpșunilor în interval, să spunem așa, sau cum aveți dumneavoastră posibilitatea. Ce vreau să arăt de fapt, nu cum se plantează, cum se cultivă, ci cum se face mulcirea lui. Eu am făcut o mare greșeală și vă spun dumneavoastră să nu o faceți, de-aia am făcut acest tutorial. Am hotărât în ultima clipă în primăvară să ocup un spațiu cu căpșuni și fiind în pripă, am folosit o folie de mulcire, o folie neagră, care se folosește la culturile anuale. Ori căpșunele, ca și specie, este o cultură care durează 3 ani. Folosind un mulci pentru o cultură anuală, n-am făcut altceva decât în anul următor să nu mai am mulciul respectiv, adică protecția împotriva buruienilor. Și haideți să ne apropiem să vedem despre ce este vorba. Deci eu am înființat aici 2 rânduri, pe un interval de vie, cu căpșuni, care i-am pus din viteză, ca să ocupăm spațiu, pe un mulci de genul acesta, vedeți, pe o folie, care se folosește la culturile anuale, adică în timpul anului, datorită soarelui, se rupe, se pierde practic și în toamnă trebuie adunat și eliberată zona respectivă. În condițiile astea, în anul următor, cum e cultura asta multianuală de căpșuni, acest produs de protecție împotriva buruienilor, acest mulci, el nu mai există. Uitați, aici a fost pus pe toată lungimea rândului, a fost pe lungime. Și a rămas câteva pete, rupturi de folie pe colo. Și ce se întâmplă în cazul ăsta? Ia uitați ce se întâmplă. Căpșunii, fructele, stau pe pământ. Coropișnița e prezentă peste tot. Uitați aici cum stau găurile de coropișniță. Peste tot. Cum apare fructul și se îngălbenește un pic, se dă spre roz, imediat apare și îl distruge, îl roade. Nu tot, doar o parte din el. Dar e suficient ca să poți să-l nu mai folosești. Eu caut acum, să-l protejez un pic. Și uitați aici un exemplu, vedeți? S-a roșit fructul, a intrat coropișnița și gata, l-a executat. Urmează celelalte care stau pe pământ. Ceea ce spun eu acum este ca dumneavoastră să nu folosiți un mulci pentru protecție împotriva ierburilor, un mulci care este pentru un an de zile, pentru culturi anuale, ci un mulci care se numește agrotextil, de exemplu, nu știu alte denumiri, care ține mai mulți ani. Și atunci aceste tufe de căpșuni vor trăi 3 ani de zile, adică l-am plantat anul trecut, am luat ceva fructe, anul ăsta și în anul următor. Producția anul ăsta trebuie să fie foarte mare, dar nu știu dacă voi reuși să iau mare lucru. Uitați câte flori are, câte inflorescențe, uitați aici. Deci promite, este un soi bun. De câte am înțeles de la cel care a cumpărat, este Albion. Fructele sunt foarte mari și foarte gustoase. Dar să vedem cum ajungem până la capăt. Probabil că de fiecare dată dimineața, la inspecția de dimineață, o să venim să ne alimentăm de aici și cu asta basta, mai mult beneficii nu o să avem de aici, pentru că coropișnița e pe fază și va distruge înainte de a ajunge noi să recoltăm. De asta vă spuneam în tutorialul trecut că planul B, cel care îl facem pentru a ocupa intervalele, dar în cazul în care nu avem fructe în livadă sau în vița de vie, să folosim intervalele și să producem bani. Ăsta este planul B. Dar vedeți că planul B trebuia pregătit încă din toamnă, adică să fie achiziționat din toamnă mulciul special pentru culturile multianuale, acel cu agrotextil. Deci nu mulciul simplu, o folie neagră sau albă, care face protecție doar pe un an de zile, care îl folosim noi la culturile anuale, adică la ardei, la vinite, la gogoșari, la roșie și așa mai departe. Specii care nu trăiesc mai mulți ani. În toamnă se usucă complet și rădăcina. Ori căpșunile rezistă 3 ani de zile, produce, el rezistă și mai mult, dar nu mai produce cum trebuie. Dar 3 ani de zile este suficient pentru a obține producții bune, încât să ne mulțumească. Este o cultură foarte bună, de altfel, să știți. Căpșunile este o cultură foarte bună dacă este pus așa cum trebuie, cum am spus, pe un agrotextil, se poate fi protejat de iarbă, dar și în special de coropișițe și alte insecte mai mici,
care la fel nu roade complet fructul, dar roade pe la suprafață un pic, îl înnegrește și rămâne o parte maronie. Deci când îl recoltezi, partea de sub este compromisă și atunci nici nu poți să-l consumi, nu poți să folosești nici la preparat, pentru dulcețuri sau alte sucuri, nici nu intri pe piață cu el. Deci ăsta a fost tutorialul care să vă vină în ajutor ca dumneavoastră să folosiți un mulț care corespunde. El are și găuri făcute gata pentru distanța între plante, deci plantăm exact în gaura respectivă. Nu trebuie să ne chinuim noi să dăm găuri în mulciul respectiv. Deci folosiți agrotextil și nu folosiți un mulț simplu pentru culturile anuale. Ăsta a fost tutorialul. Dacă v-a plăcut acest tutorial, vă rog să dați un like, să vă abonați. La revedere și succes pe toată linia!